Bun, toată lumea! Lecția de istorie de astăzi este despre niște domnitori super faimoși din România. Acum, înainte să ne aruncăm în subiect, haideți să lămurim ce este de fapt un domnitor. Practic, un domnitor este conducătorul sau cel care se ocupă de o țară. Gândiți-vă la ei ca la capitanul unei echipe de fotbal, dar pentru întreaga țară. În primul rând, haideți să vorbim despre Vlad Țepeș. S-ar putea să-l știți ca Dracula. Da, acel Dracula! Vlad a fost un domnitor aprig, faimos pentru că era foarte strict, dar și pentru că se asigura că țara lui era în siguranță. Nu se juca cu hoții sau cu invadatorii și este amintit pentru, să spunem, modul său foarte ascuțit de a trata oamenii răi. Dar nu vă faceți griji, nu a fost un vampir adevărat. Acum, iată o legătură interesantă. Bunicul lui Vlad a fost Mircea cel bătrân. Break time zebonocinți. Mircea era cunoscut pentru înțelepciunea sa și pentru că era un lider foarte puternic. A apărat țara românească de puternicul Imperiu Otoman și s-a asigurat că oamenii săi sunt în siguranță și bine hrăniți. În plus, numele său înseamnă literalmente cel bătrân, dar nu vă lăsați păcăliți. Era mereu pregătit pentru o provocare bună. Ziua-i Cin. Apoi, haideți să mergem spre nord în Moldova și să-l întâlnim pe Ștefan cel Mare. Tipul ăsta a fost o legendă. De fiecare dată când câștiga o bătălie, și au fost foarte multe, construia o nouă mănăstire ca să-i mulțumească. Imaginați-vă că primiți un trofeu pentru fiecare victorie, dar în loc de o cupă, este o biserică frumoasă. A domnit aproape 50 de ani, mai mult decât au existat emisiunile tale preferate ale majorității oamenilor. Break time zăblăcim. Și vorbind de mari lideri, este Mihai Viteazul. A făcut ceva ce nimeni altcineva nu a reușit înainte. A unit 3 mari părți ale României: țara românească, Moldova și Transilvania, chiar dacă doar pentru puțin timp. A fost un adevărat erou, faimos pentru bătăliile sale epice și pentru visul său de a aduce oamenii împreună. În cele din urmă, haideți să vorbim despre Alexandru Ioan Cuza. El este cel care în 1859 a unit aceleași 3 părți ale României pentru totdeauna. Datorită lui, România a început să arate țara pe care o cunoaștem astăzi. Cuza a ajutat la modernizarea țării, a dat pământ oamenilor săraci, a înființat școli noi și a făcut viața mai echitabilă pentru toată lumea. Așadar, iată-i 5 domnitori uimitori care au schimbat istoria României. Data viitoare, când vă gândiți la conducători, amintiți-vă, nu este vorba doar despre a purta o coroană. Este vorba despre a face o diferență. Pe care dintre ei ați vrea să-l întâlniți dacă ați putea călători înapoi în timp? Spuneți-mi în comentarii!